Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Astăzi discutăm despre atacul ucrainean masiv cu peste 100 de drone asupra a 3 aerodromuri militare rusești, despre cele 74 de localități ocupate de către armata ucraineană în Rusia în ultimele 8 zile de ofensivă la Kursk și despre unde aduc rușii militari pentru a opri ofensiva armatei ucrainene. Președintele Ucrainei, Volodymyr Zelensky, a declarat că este în contact permanent cu comandantul șef al forțelor armate ucrainene, Oleksandr Syrskyi, în ceea ce privește operațiunea militară din regiunea Kursk, Rusia. Ucraina controlează 74 de așezări rusești. Zelensky a publicat raportul lui Syrskyi pe rețelele sale de socializare. În ciuda bătăliilor dificile, intense, înaintarea forțelor noastre în curs continuă, fondul de schimb pentru statul nostru este în curs de completare, a rezumat șeful statului. Politicianul a adăugat că pe teritoriul controlat în prezent de către forțele de apărare ale Ucrainei se efectuează controale și măsuri de stabilizare. Dezvoltarea soluțiilor umanitare pentru aceste teritorii este, de asemenea, în curs de desfășurare. Cu o zi înainte, Zelensky a instruit pe ministrul afacerilor interne al Ucrainei și pe alți oficiali guvernamentali și SBU să pregătească un plan umanitar pentru teritoriul operațiunii. Într-o conversație cu Zelensky, Syrskyi a relatat ieri, 13 august, că forțele armate ucrainenii au avansat cu 1-3 km și au ocupat aproximativ 40 de km pătrați de teritoriu. Bătălii au loc de-a lungul întregii linii a frontului. Situația, în ciuda intensității și ostilităților mari, este sub control. Continuăm operațiunea, a spus Syrskyi. Pentru a opri ofensiva armatei ucrainene, Rusia își retrage o parte din forțele armate din Ucraina. Ca răspuns la această ofensivă a trupelor ucrainene pe teritoriul rus, au declarat oficialii americani. Sursa The Wall Street Journal, citând surse din rândul oficialilor americani. Potrivit publicației, acesta este primul semn că operațiunea Kievului de la Kursk obligă Moscova să-și regrupeze forțele. Oficialii au spus că SUA încă încearcă să determine semnificația mișcării Rusiei și nu au spus câte trupe au estimat americanii că va angaja Rusia. Dar această evaluare a Statelor Unite întărește declarațiile oficialilor ucraineni care susțin că operațiunea surpriză de săptămâna trecută în regiunea Kursk a deturnat trupe rusești din Ucraina. Ziua 903 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 14 august 2024, pierderile totale în luptă ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei din 24 februarie 2022 se ridică la 594.400 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi grele pe frontul din Ucraina, între care 1240 de militari, 21 de tancuri, 17 vehicule blindate de luptă, un sistem de apărare antiaeriană, 5 lansatoare de rachete și încă 57 de sisteme de artilerie. Rușii au anunțat un atac asupra a 3 aerodromuri rusești. Ministerul Apărării al Federației Ruse spune că au doborât 117 drone ucrainene. Ministerul rus al apărării a anunțat de asemenea că Ucraina a lansat peste 100 de drone în scopuri militare pe teritoriul Federației Ruse și a asigurat că 117 drone au fost doborâte. Se spune că 37 de drone și 4 rachete au fost distruse pe teritoriul regiunii Kursk, alte 37 de drone au fost distruse peste regiunea Voronej, 17 drone ar fi fost doborâte peste Belgorod, 11 peste Nizhny Novgorod, 9 peste Volgograd, 3 peste Briansk, 2 peste Orlov și o dronă peste regiunea Rostov din Federația Rusă. În mod tradițional, așa cum știți, Ministerul Rus al Apărării tace cu privire la consecințele loviturilor cu drone sau asupra consecințelor doborârii acestora. Anterior, canalele rusești Telegram au raportat că dronele au atacat 3 aerodromuri militare rusești.
În special, au existat informații despre un atac cu drone asupra aerodromului militar Savasleika din regiunea Nijni Novgorod, de unde decolează avioanele de luptă MiG-31K. Ei au mai scris despre atacul asupra aerodromului militar din Baltimore, din Voronej, acolo a fost un incendiu. În plus, mass media locală a relatat despre atacurile cu drone și exploziile din Borisoglebsk, regiunea Voronej. Localnicii au susținut că aerodromul militar a luat foc după atacul ucrainean cu drone. Așa cum vă spuneam, forțele armate ucrainene au atacat aerodromul militar rusesc Savasleika, de unde pleacă bombardierele MiG-31K, care lansează atacuri cu rachete asupra Ucrainei. Exploziile au fost auzite în regiunea Nijni Novgorod din Rusia, acolo se află aerodromul militar Savasleika, de unde decolează avioanele de luptă MiG-31K, care pot transporta rachete Kinjal, relatează presa rusă. Dimineața, localnicii au observat drone peste așezările Veletma și Savasleika. Zborul dronelor, zgomotele focurilor de armă și explozii au fost surprinse în videoclipuri. Presa locală relatează despre aproximativ 10 drone la baza aeriană militară Savasleika. De asemenea, ei susțin că drumul spre Kulebaki a fost blocat. Nu se știe încă câte avioane rusești au fost distruse. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura.
Apreciez mult asta.